Am început doctoratul și după m-am lăsat. De ce? Au fost atât de interesați încât au creat un job pentru mine pe care l-am luat și pe urmă au deletat jobul ca să fie sigur că eu iau jobul. Oameni direct, nu vinde chipuri direct oamenilor, vinde business to business. Rachetele nu se fac de o persoană. Nimic nu se face de o persoană. Chiar dacă profesorii par duri când ești în liceu, de fapt, profesorii sunt foarte interesați de dezvoltarea copilului, de dezvoltarea ta. Trebuie să înțelegi că singur nu o să faci nimic. Numele meu este Andrei, am 26 de ani, m-am născut în București, am terminat ICHB-ul în 2017, după care am fost la facultate la Jacobs University în Bremen, după care am lucrat în research timp de un an jumate, după care am început să lucrez la compania mea actuală, Analog Devices, ca inginer de aplicații, Applications Engineer. Tascurile mele principale sunt să verific algoritmii implementați în chipuri. Este o mare diferență între un algoritm software pe care poți să-l schimbi versus algoritmi care se întâmplă în chipuri. Compania mea se specializează pe procesare de date, comunicații, foarte multe tipuri de senzori, orice este o interfață între lumea analogică și lumea digitală. Centrul specific la care lucrez eu în Hamburg, Germania, are un focus pe controlul motoarelor. Avem niște algoritmi foarte eficienți pentru controlul motoarelor stepper, BLDC, DC și solenoizi. Orice se mișcă într-o fabrică, probabil folosește un chip de la noi. Compania la care lucrez este o companie multinațională fondată în America. Compania este destul de mare cât să aibă propriile lor fabrici. Avem diferite fabrici în jurul Europei, în America și cred că avem și câteva în Asia. Dar noi ne facem propriile noastre chipuri. Compania a fost fondată în 1950 și ceva, în Silicon Valley, când a fost boom-ul companiilor de chipuri. A fost printre primele companii care au designuit analog to digital converters. Aceste chipuri cu funcții specifice care transformă dintr-un voltaj analogic în semnal digital. Chipurile analog to digital sunt ca microfonul, pentru că sunetul e un semnal analogic pe care microfonul îl receptează, pe urmă îl transformă din sunet într-un semnal electric și în calculator sau în laptopul tău ai un analog to digital converter specific pentru banda audio, care să filtreze alte sunete și să ia aceste unde analogice și să le transforme în semnale digitale pe care calculatorul le înțelege. Și de acolo, după ce au avut multe patente pe această tehnologie, s-au dezvoltat în senzori și în tehnologii, se cheamă Mixed Technologies, Analog and Mixed Technologies, tehnologii mixte, analog și digital. Am crescut aici relativ aproape de liceu, de ICHB. Lângă ICHB ai Ikea pe urmă începutul câmpului, ca să mai la finalul câmpului. Tatăl meu lucrează la Arcub, mama mea e vicepreședintele Uniunii Naționale Teatrale a României. Lucrează în zone foarte diferite față de inginerie, foarte diferite. Copilăria mea a fost destul de interesantă pentru că, pe de o parte, am fost lăsat nu pot să zic să fac ce vreau, dar când am avut un interes, am avut suportul părinților, ceea ce m-a ajutat foarte mult. Când îmi amintesc, am fost trimis la mare la unul dintre cei mai buni prieteni ai unchiului meu și el e un electronist. Mi-a arătat mie și fiului lui cum se repară un televizor vechi. Și de acolo am fost interesat, am învățat cum se repară un televizor vechi. Pe urmă am ajuns acasă, am zis vreau și eu un ciocan de lipit. Și eu am găsit kit-uri să fac un mic radio, să fac un mic ceva și în timp părinții m-au ajutat, au văzut că, hei, e interesat, un ciocan de lipit nu e atât de mult, nu costă atât de mult, un chituleț de să facă câteva luminițe să pâlpâie nu e atât de mult. Și au văzut că îmi place și în timp m-au ajutat foarte mult. În același timp, mama mea m-a și împins un pic spre zona de arte, pentru că lucrând la Uniunea Națională Teatrală e interesată ca și eu să am cunoștințe în zona de arte. Mă trimitea la diferite activități cu teatru, mă trimitea la foarte multe lucruri, la cursuri de teatru, să învăț despre literatură, să învăț despre artă, ne-a dus la toate muzeele la care a putut. O înțeleg foarte mult pe mama mea, este foarte important, mai ales dacă a văzut că focusul meu a fost pe zona tehnică, să am și câteva cunoștințe de artă. Ok, de câteva ore am și ars niște chestii am tras siguranța la casă. Mi-am supărat tatăl de multe ori. Dar ce mi-a zis a fost foarte clar. Nu știm ce faci, cât timp ție îți place, e ok.
Am început doctoratul și după m-am lăsat. De ce? După terminarea facultății, din timpul facultății deja am lucrat pentru un profesor să dezvolt diferite subsisteme pentru roboți subacvatici, asta era specializarea profesorului, și după terminarea facultății mi-a dat oportunitatea de a lucra la un doctorat pe care am acceptat-o, cine nu ar fi acceptat-o, și am lucrat 1 an jumate în cercetare. Deja construisem un robot care merge sub apă. După 1 an jumate, pentru a termina doctoratul în Germania, pentru a-ți face un doctorat în Germania, trebuie să ai un master. Și așa că profesorul meu vrea să mă trimită în Suedia 2 ani la o facultate, ca pe urmă să mă întorc în Bremen încă 5 ani să-mi termin doctoratul, și așa că aș fi terminat toate studiile mele când aveam 30 de ani sau mai mult. Doar mă uitam în jur la diferite joburi și am aplicat la un job la centrul din Hamburg și una dintre persoanele din companie au zis: Andrei, jobul la care ai aplicat nu e pentru tine, dar suntem interesați în ce faci, pentru că pentru a dezvolta un robot trebuie să controlezi motorul robotului, motoarele robotului, care și asta. Și teza mea a fost pe controlul motoarelor. Și așa că persoana la care am aplicat în echipa digitală i-a zis șefului meu curent din echipa hardware să vorbească cu mine. Am avut 2 runde de interviu în care le-am explicat ce fac. Au fost atât de interesați încât au creat un job pentru mine pe care l-am luat și pe urmă au deletat jobul ca să fie sigur că eu iau jobul. Și așa am ajuns să lucrez la ei. Nu i-a interesat ce diplomă aveam, cât i-a interesat că am o diplomă. E o cerință de lucru în Germania. Dar i-a interesat foarte mult faptul că am lucrat în robotică în afara studiilor mele. Faptul că în copilărie am fost la Infomatrix, la diferite competiții de mini-sumo, line follow, competiții de proiecte în jurul lumii. Au fost interesați de activitățile mele pe lângă școală. Desigur, e important să ai note bune la școală, e important să termini facultatea, pentru că astea sunt cerințe ca să intri în zona de lucru. Dar odată ce ai lucrat în zona de lucru, ce ai învățat tu pentru tine este mult mai important. Cea mai importantă caracteristică care m-a ajutat să ajung într-o poziție de succes a fost lucrul în echipă. Trebuie să înțelegi că singur nu o să faci nimic. Mai ales într-o zonă ca dezvoltarea de chipuri, nu poți să faci nimic singur. Efectiv, nu ai cum. Trebuie să ai relații bune cu lumea, să înțelegi ce alți oameni pot să facă, să înțelegi ce tu poți să faci și să încerci să aranjezi lucruri mai eficiente. Dacă ai un coleg care poate să facă un task mai bine decât tine, poți să-l rogi. Poți să-l rogi poate chiar să te învețe cum să faci acel lucru mai bine. Îl rogi de 2-3 ori și pe urmă să faci singur. Oricât de multe lucruri crezi că știi mereu, lumea din jurul tău va ști lucruri pe care tu nu le știi în alte zone. Mereu nu ai cum să știi toate lucrurile necesare, nu ai cum să fii capabil să dezvolți totul singur. Lumea are o frică să ceară ajutor. Trebuie să înveți să lucrezi într-o echipă. Compania este foarte mare, este una dintre cele mai mari companii de chipuri mixte și analogice. E o companie de 12 miliarde de euro, compania americană. Facem chipuri pentru orice industrie. Compania nu vinde chipuri pentru oameni direct, nu vinde chipuri direct oamenilor, vindem business to business. De exemplu, dacă ai un telefon, dacă ai căști, dacă ai un laptop, noi probabil că facem niște chipuri pentru acel aparat. Centrul unde lucrez eu se specializează mai mult pe industrie. De exemplu, în fabrici, probabil că toată lumea a văzut în Munich, ai acei roboți portocalii care asamblează mașinile. Noi facem chipuri pentru acei roboți portocalii. Cum se mișcă, cum senzorii care văd în jurul brațelor. Compania mea face chipuri pentru toate aceste lucruri. Chiar și pentru mașini, direct. Chipurile noastre se pun în mașini. Pentru diferiți senzori, pentru interfețele mașinilor, pentru audio. Un mare punct de discuție pentru compania mea sunt turnurile de comunicații. Majoritatea chipurilor care transformă din datele digitale în sistemul de comunicații pe care telefonul vede, toate turnurile de internet, turnurile de telefonie, sunt chipuri de la compania mea în ele. De fapt, multă parte din structura echipamentelor electrice pe care noi nu le vedem ca consumatori sunt făcute de câteva companii foarte mari, inclusiv Analog Devices, compania la care lucrez. Avem 26.000 de oameni, din care în jur de 20.000 sunt ingineri și restul sunt administrații, altă lume. Și în centrul meu din Hamburg, care se specializează pe controlul motoarelor și Precision Motion Control, controlul mișcărilor de precizie, în zona industrială, avem în jur de 60 de ingineri. O parte foarte interesantă la compania la care lucrez, șeful meu a fost inginer, șeful meu a fost inginer. Sunt încă ingineri. Jumătate din treaba lor e să ne managească pe noi, dar cealaltă jumătate încă sunt în proces de dezvoltare. Deci cel puțin 3 nivele deasupra mea, toți oamenii sunt ingineri.
E foarte important să iei lume care e interesată de subiectul de care lucrează. Ce m-au învățat șeful șefului meu este că 1. Lucrezi, ai un program și lucrezi. 2. Viața personală, ai nevoie de timp să te relaxezi, ai nevoie de timp să te odihnești, ai nevoie să mănânci bine, pentru că dacă mănânci bine și ești fericit, lucrezi bine. Germanii sunt foarte stricți. Germanii sunt ceva de genul, astea sunt orele de lucru, trebuie să ai un motiv să lucrezi peste orele de lucru, altfel nu te lasă. E lege. De câteva ori mi-au dat proiecte interesante. De exemplu, ai aceste meeting-uri în care foarte multe companii au stand-uri și îți arată ce fac ele. Și pentru acele stand-uri de obicei e un demo, pentru că în timpul liber fac design 3D cu printare cu imprimantă 3D și diferite mini-sisteme mecanice și lucrez cu un microcontroller să mișc diferite chestii. Mi-a zis, uite Andrei, ai chipul la care ai lucrat, și mi-au zis să fac un demo și am făcut un demo cu chipul meu. Acum este în jurul lumii. Ultima oară când am auzit a fost mai întâi în Germania, câteva locuri, acum este în Japonia și după vrem să o luăm înapoi, doar că japonezii nu vor să ne-l dea, că le place demo și vor să mă roage să fac încă unul. Am pentru mine mai multe obiective, dar presupun că cel mai important ar fi să continui să învăț. E important să continui dezvoltarea, mai ales în zona de inginerie unde sunt interesat, dar în general e important să continui să te dezvolți ca om. Chiar dacă ai terminat facultatea, unii oameni au terminat doctoratul și zic gata, nu mai avem chef să învățăm, că am petrecut zeci de ani în învățământ, nu mai vreau nimic. Toată viața învățăm ceva. Părinții mei mi-au zis același lucru. Unchiul meu lucrează la o bancă, în weekend încă stă să învețe, încă vrea să-și ia examene. În zona bancară sunt foarte multe examene și cu cât ai mai multe examene, cu atât ești mai sus. Are foarte multe examene, dar încă vrea să învețe, încă vrea mai multe chestii. La fel și mama mea, pe lângă faptul că lucrează la Uniunea Națională Teatrală și profesor. Și în weekenduri ia articole, cărți ca să le citească, ca să-și adapteze cursurile la ce se întâmplă în jurul lumii, la ce face Uniunea Europeană la nivel cultural. Foarte multe chestii. Trebuie să învățăm. În continuu trebuie să învățăm. Nu știu dacă este doar în Germania, dar din nou este foarte important să ai un fel de echilibru viață-lucru. Recunosc că poate nu am cel mai bun echilibru. Câteodată se mai întâmplă să găsesc ceva interesant la lucru și când mă duc acasă încă mă gândesc și iubita mea e supărată pe mine că de ce îmi petrec până la... Am terminat lucrul la 6. De ce am venit acasă și încă lucrez? Eu nu lucrez, de fapt învăț pentru mine. Trebuie să ai balanță viață personală, lucru, ceea ce germanii sunt foarte fixi cu chestia asta. Trebuie să vrei să înveți mai mult. E foarte important să vrei să înveți mai mult, mai ales ca inginer. Pentru că dacă vrei să înveți mai mult, e diferența între vreau să stau la jobul ăsta confortabil și să cresc încet în următorii câțiva ani versus vreau să stau la jobul ăsta, vreau să învăț, vreau să mă specializez, vreau să fac acest lucru, pentru că am învățat despre 20 de lucruri și am aflat 3 care chiar îmi plac, mă focusez acolo și în momentul în care arăți interesul spre o anumită zonă, o să ai oportunitatea să lucrezi mai mult în acea zonă. Nu neapărat specializezi, dar să înveți mai mult despre acea zonă și în timp să te specializezi în câțiva ani. Dacă aș scrie ceva care toată lumea să vadă, e că nu poți să faci nimic singur. Foarte simplu. Ai nevoie de lume, trebuie să înțelegi ca persoană că chiar dacă când ești în școală, liceu, facultate, simți că singur o să cuceresc lumea, singur o să construiesc o rachetă să ajung pe Marte. Rachetele nu se fac de o persoană. Nimic nu se face de o persoană. Totul e muncă în echipă, trebuie să înțelegi lumea din jurul tău. Nimic nu se face singur. Ca mesaj final, dacă mesajul este pentru studenți, e foarte important să continue să se bucure de faptul că sunt studenți, să continue să facă activități, să continue să-și caute un hobby, să-și caute o chestie de care sunt interesați. Am un coleg care era interesat de zona de teatru, cântece și acum, din câte am înțeles, are o trupă. O altă chestie, chiar dacă profesorii par duri când ești în liceu, de fapt, profesorii sunt foarte interesați de dezvoltarea copilului, de dezvoltarea ta, dezvoltarea mea. Profesorii mei au fost foarte interesați de dezvoltarea mea, pentru că au văzut, Andrei poate să facă A, B, C, hai să-l ajutăm să facă D și E. Și o altă chestie, din nou, lucru în echipă. Nimeni nu poate să facă nimic singur.